Bună ziua, băi și bine v-am găsit la un nou videoclip de astăzi. Suntem aici la iepuraș. Știu că n-am mai pus de mult, dar asta este, îmi pare rău. Am luat azi granule și avem și niște achiziții, nu la iepuraș, ci la altceva. O să vă arăt iepurașul și pe aia mergem și la achiziție. Am luat mâncare. Chiar să desfac, să văd dacă sunt bune de ceva. Că nu am mai luat astea până acum. Cam așa arată. Cred că sunt doar care am luat și până acum, dar numai că le-a schimbat ambalajul. Așa? Nu prea văd să mănânce. Ia, asta să mergem la achiziție, dar până mergem, uite găina asta ciocolată aici. Până mergem trebuie să iau, să le dau puține granule, că n-au mai mâncat de mult și cred că sunt morți. Revin după ce le dau. Gata, le-am dat și apă. Acesta este Oreo. Marele Oreo, are 5 luni. La 5 luni este destul de bine dezvoltat și cap și așa. Femeia de urechi Transilvania, frumoasă și ea. Aici femeia pestris pe albastru și ea 3 luni și o săptămână. Și aici femeia pestris pe negru. Un arc foarte frumos aici. Bun. Și să mergem la achiziții. Cred că vă dați seama că dacă vin pe aici este ceva legat de nu știu cum să spun. Și aici așa. Și ia. Turcudum. Ce avem noi aici? Porceluș, porceluș. Ia să intrăm la ei. Ieri am luat. Ieri am luat pe frumos o pereche. Femeia este a mea. Femeia este a mea. Femeia fiind cea de acolo și masculul acesta. Femeia este a mea. Purceaua este a mea și porcul este a lui mama. Băi! Sunt tot din aia care am avut din porcul ăla mare, tot de la aceea. Da, și cam atât a fost cu acest videoclip. Nu uitați să dați un like și să luați și prietenii voștri. Și nu știu când voi posta următorul videoclip, dar dacă n-am mai avut noutăți, am spus că n-are rost să vă plictisesc în fiecare zi numai cu chestii. Așa că când vor mai apărea noutăți, vom posta. La revedere! Nu uitați să dau un like, un share, dați și prietenii voștri. Așa că v-am pa, pa, pa!